publice înseamnă reputație, rezultatul la ceea ce facem, a ceea ce spun ceilalți despre noi. Practica relațiilor publice este disciplina care caută să obțină reputație cu scopul de a câștiga și influența opinia și comportamentul publicului. Activitatea de relații publice reprezintă o formă de promovare credibilă, informațiile furnizate fiind considerate mai veridice decât cele oferite de reclame. În general, trebuie să distingem relațiile publice ca disciplină științifică și activitatea de relații publice ca aplicație practică. Dacă prima componentă are un caracter teoretic, cea de-a doua are un caracter aplicativ, fiind fundamentată de prima. Relațiile publice reprezintă și articulează dorințele și interesele unor tipuri variate de public în fața unor instituții care uneori nu dau importanță intereselor acestora. Ele distribuie informații prin intermediul canalelor de comunicare, contribuind la informarea publicului. Persoanele care lucrează în relații publice pot ajuta la stimularea și conștientizarea responsabilităților sociale ale unei instituții. Pentru a fi atinse obiectivele propuse, este nevoie de o planificare atentă, în detaliu, a tuturor etapelor specifice unui astfel de demers. Fiind o tehnică de comunicare de natură promoțională, relațiile publice sunt utilizate cu scopul realizării unei comunicări eficiente cu publicul vizat. De aceea, mesajul care va fi transmis trebuie construit cu multă atenție, în așa fel încât să fie receptat de public. Campania de relații publice poate îndeplini următoarele obiective. Informarea publicului, spre exemplu, campania privind promovarea, lansarea unui nou produs pe piață, educarea publicului, campania privind păstrarea curățeniei în locurile publice, conștientizarea unei probleme, de exemplu, campanii privind riscurile fumatului în timpul sărcinii și modificarea comportamentului sau atitudinii. Practicianul PR acționează în calitate de consilier al conducerii, dar și ca mediator, sprijinind convertirea scopurilor private în politici și acțiuni motivate, acceptate de public. Ca funcție a managementului, relațiile publice circumscriu următoarele: anticiparea, analizarea și interpretarea opiniei publice, consilierea conducerii cu privire la politica decizională, cercetarea, coordonarea și evaluarea continuă prin programe de acțiune și comunicare pentru a obține informarea și sprijinul publicului, planificarea și implementarea eforturilor organizaționale de a influența sau modifica politicile publice și stabilirea obiectivelor, planificarea, bugetarea, recrutarea, informarea staffului, dezvoltarea unor spații de activitate. Cunoștințele necesare în practica profesională a relațiilor publice sunt următoarele: arta comunicării, psihologia, sociologia, științele politice, economia, principiile managementului și eticii. Aceste cunoștințe și abilități tehnice specifice sunt necesare pentru studiul opiniei publice, reclamă, publicații, discursuri, prezentări, relații cu presa, vânzarea prin poștă, analiza problemelor legate de public. Așadar, relațiile publice urmăresc stabilirea unei conexiuni bazată pe comunicare între organizații și segmentele sale de public, astfel încât acestea vor servi atât interesele organizației, cât și pe cele ale publicului. Asta a fost tot. Dacă aveți întrebări sau nelămuriri. Aș avea o întrebare. Ce tipuri de instituții sprijină relațiile publice? Relațiile publice sprijină o varietate largă de instituții, precum cele din domeniul afacerilor, instituții religioase, școli, spitale. Mai am eu o întrebare. Care este strategia pe care trebuie să o folosească instituțiile pentru a atinge obiectivele? Pentru a atinge obiectivele, instituțiile trebuie să dezvolte un sistem eficient de relații cu numeroase segmente de public, angajați, clienți, comunități locale și cu societatea în ansamblu. Atent